Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vom vorbi despre plojnița verde a tomatelor și am să vă spun câteva remedii naturale și câteva dintre astea chimice pentru cei care nu au timp să facă aceste rețete care o să vi le spun eu. Dar mai întâi de toate o să vedem despre ce este vorba, o să vă explic și cum atacă această plojniță la tomate, dar nu numai la tomate. Ea atacă și alte culturi. Acum o să vă spună Cori câte ceva despre plojnița urât-mirositoare și cum putem să o combatem în culturile noastre. Plojnița verde a tomatelor este prezentă atât în culturile de roșii din România, cât și la alte legume și chiar în livezi. Plojnița urât-mirositoare este un inamic periculos care consumă din recoltă și poate compromite total, dacă nu se aplică tratamente la timp și în mod corect. Plojnița verde a tomatelor sau Nezera viridula, cum se mai numește și științific, este o insectă dăunătoare pentru culturile de tomate și nu numai. Cum afectează și cum se poate combate plojnița cu tratamente în cultura de tomate. Originea acestei plojnițe este din Africa. Se pare că în Etiopia, de unde a ajuns și s-a răspândit și în America, în Asia, dar și în Europa. Dacă inițial insecta urât-mirositoare era semnalată în zone cu climat cald, în ultimii ani s-a adaptat și în climatul temperat, așa cum este cel din România. Culturi atacate de plojnița verde a tomatelor. Deși denumirea te duce cu gândul la cultura de tomate, nu doar aceasta este afectată, ci și culturile de ardei, de castraveți, de fasole, de varză, de vinete, de cartofi. Mai sunt afectate și plantațiile de pom fructiferi, cum ar fi piersicul, sau fructe de pădure, smeurul și coacăzul. Plojnița verde a tomatelor, semnele de infestare cu acest dăunător. Mulți producători observă atacul de plojniță verde când deja aceasta este sub formă de pui, adică mici gândăcei de culoare închisă, ce mișună pe suprafața frunzelor și pe tomate. Semnele atacului în cultură se pot vedea în partea bazală a fructului sau a legumei, de unde se răspândește rapid pe toată suprafața. În cazul roșiilor, atacul de plojnițe determină decolorarea tomatelor, după ce în primă fază apar pe fructele verzi niște înțepături ca de ac, întunecate, înconjurate de o zonă decolorată deschisă la culoare. Această zonă devenind galbenă sau rămânând verde pe fructele coapte. Cât de dăunătoare este plojnița verde a tomatelor? Producătorii care s-au confruntat cu acest dăunător spun că nu doar că este foarte păguboasă, dar este și dificil de combătut. Atât adulții cât și larvele atacă fructele și plantele. Larvele preferă frunzele și tomatele încă necoapte, iar adulții roșiile mature, când roșiile deja se coc. Insectele se hrănesc cu seva plantei prin înțepătură, iar în timpul hrănirii, insecta introduce acolo în plantă salivă toxică. Ca urmare, zona este oprită din cursul de dezvoltare și fructele devin improprii pentru consum. Deci nu mai sunt bune. Plojnița transmite și alți agenți patogeni, cum ar fi mucegaiul. Plojnița verde, combatere fără chimicale. Combaterea non-toxică a plojniței, dacă nu este observată la timp, este destul de dificilă, dar cu perseverență și alternând rețetele naturale, veți reuși cu siguranță. Și acum o să vă spun și câteva rețete de combatere non-toxice. Prima ar fi cenușa de lemn. Se poate presăra direct pe cultură sau se poate combina cu apă și stropiți soluția pe plante. Pentru a adera mai bine pe suprafața acestora, dar nu faceți exces de cenușă, pentru că vă poate arde cultura. O a doua rețetă ar fi bicarbonatul de sodiu. La asta cu cenușa am mai vorbit noi și tot la fel am Da, spus că trebuie să aveți atenție deosebită la cenușă pentru că puteți să ardeți plantele. Deci dacă lucrați moderat o să fie totul bine.
clar. Bicarbonatul de sodiu se folosește în amestec cu apă. Se pun 4 lingurițe în circa 5 litri de apă curată, atenție, de ploaie, fără clor. Se stropește cultura afectată dimineața după rouă. Deci după ce a căzut roa, puteți aplica. O a treia rețetă ar fi uleiul de neem. Noi mai avem materiale în sensul acesta făcute. Da, și este bun și la afide, este foarte bun. Adică avem și alte rețete făcute tot din ulei de neem, în care am explicat despre alți dăunători și cum ne ajută să-i combatem pe aceștia. Este foarte bun, noi l-am folosit și a dat rezultate foarte bune. Deci puteți căuta acolo în Eu secțiunea am și video. copilit un pic firele astea de roșii, ne-a mai rămas firele astea de sherry. Că în rest o să vă arătăm la sfârșitul materialului, am defrișat deja cultura de roșii. Bun. Uleiul de neem se amestecă 20 de grame de ulei cu 20 de grame de săpun lichid sau săpun de casă dizolvat. Deci dacă nu aveți săpun de casă, puteți folosi lichid. săpun lichid. Nu este nicio problemă. Apoi adăugăm apă fierbinte până la cantitatea de 1 litru și amestecăm bine, bine de tot. Când se răcește, putem pune în pulverizator și se poate aplica. Dar mai agitați din când în când pulverizatorul ca să nu se depună, să fie mai amestecat așa. Efectul acestui tratament se observă în câteva zile, nu este instant. Deci să nu vă așteptați că dacă dați cu el, Dar imediat. de fapt toate tratamentele naturale are un timp în care acționează. Nu sunt ca cele chimice, ai dat și imediat vrei și rezultatul să-l vezi. Dar cei care tratează natural, plantele cu siguranță sunt obișnuiți cu astfel de tratamente. Bineînțeles. Se pulverizează pe frunze, pe trunchiul plantei, dar și pe sol. Pentru cantitatea dorită, înmulțiți rețeta după aceste cantități. Este recomandat un tratament săptămânal, iar uleiul de neem nu vă scapă doar de plojnițe, vă scapă și de alte insecte. Soluția nu afectează fluturii, buburuzele sau albinele. Ceea ce este foarte bine pentru că ajută la polenizare. Stropirile cu ulei de neem previn dezvoltarea larvelor, resping afidele, acarienii și diversi gândaci. Acum vă voi da și câteva tratamente chimice pentru cei care nu țineți neapărat să faceți o cultură bio sau nu aveți timpul necesar pentru prepararea soluțiilor. Prima ar fi Actara. Are acțiune șoc asupra insectei prin contact și ingestie. A doua ar fi Mospilan, care poate fi aplicat la legume, dar și la pomi. Știți că mospilanul este comun, Da, se folosește foarte la bun. mai multe culturi. Noi folosim mai mult cele naturale, dar ne-am interesat și pentru cei care... Nu aveți timp? Și câteva tratamente chimice pentru cei care nu pot face aceste rețete. O a treia ar fi Caratezeon. Este un insecticid piretoid, eficient, cu o puternică acțiune de contact și ingestie asupra adulților și larvelor unei game largi de dăunători. Acesta este rezistent la acțiunea razelor UV și a precipitațiilor, adică asupra razelor solare și a precipitațiilor. Ploi, rezistă foarte bine. Da. Prevenirea atacului în anul următor se face prin curățarea terenului după desființarea culturii. Se recomandă chiar arderea locului Puteți și arde dezinfectare. cu un arzător și cu butelia. Da, e foarte bine, da. Puteți să aplicați și var, să-l îngrobați în sol cu o motosapă, cu ceva și tot la fel este foarte bun. Cu produse din astea ca să elimine ouăle și dăunătorii din sol. Ia uitați, noi deja am defrișat aici în spate și în solarul din curte. Mai avem doar acolo foarte puțin, 2 rânduri. Și mai avem și roșii pe partea aceea, câțiva dovlecei, după cum știți. Avem și aici aceste sherry, un rând. Este
Un rând de sherry. Sherry creței. Este, de fapt, nu știu cum să le zic. Sunt corcite, așa cum s-ar Ia zice. uite-ți. Sherry creți. Să vedem cum se vor face. Chiar ieri am mâncat una că se copsese. Da? Da. Foarte bun. Era mai pe jos așa și am rupt-o și am mâncat că se copsese. Foarte bună la gust. Hai Și să ceva, o corcitură. arătăm și răsadul de roșii aici. Ia uitați și răsadul de roșii. S-a făcut frumos. Este mare, frumos. este frumos. Așteaptă doar să eliberăm locul acolo, să începem să punem. O să semănăm și semințele de castraveți. Nu ne-am grăbit cu semănatul semințelor de castraveți, deoarece nu am dorit să ieșim foarte din timp la piață cu castraveții, pentru că nu se caută și rămâi cu marfa. Ajungi să o dai pe nimic. Așa ieșind mai târziu, se caută Dar pentru murat. în acest sens poate chiar voi face un material și să explicăm cum să devină profitabilă această agricultură, această legumicultură de fapt, cum să devină profitabil și ce să plantezi, când să plantezi, cum să recoltezi. Sigur, o să facem că o să fie foarte important și interesant. Pentru cei care sunteți noi pe canal, nu uitați acolo să dați o abonare, Un like ne-ar ajuta foarte mult. să activați clopoțelul ca să fiți notificați când noi postăm ceva nou. Este total gratuit și vă ajută totodată și pe dumneavoastră și pe noi în creșterea comunității. Și pe această cale vă mulțumim foarte mult. Vă mulțumim, vă pupăm! Și încă ceva, nu uitați de pagina noastră de Facebook, Grădinărim cu Dani și Cori, vă așteptăm este în și acolo. descrierea canalului, puteți să ne atașați acolo poze. Pentru acest lucru am făcut această pagină, să puteți să ne atașați poze, să ne arătați ce probleme aveți dumneavoastră și când avem timp, cu siguranță vă răspundem. Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit, până la un nou material, vă salutăm și vă urăm o zi bună, la revedere! La revedere!